înseamnă că sună un nou joculeț. Asta e cam ciudățel, dar despre ce este vorba? Cred că să pictez logic. Logic, dar nu mă lăsați. Ok, hai. Alertă. Oh my god, câtă lume! E foarte alucinătoare! Ce naiba! Unde e alucinătoare? Ce era alucinătoare? Ah, gata! Hai să vedem ce picăm. Vreau să picăm. Căcaturile sunt maro. Dacă vrei să-l fac, foarte muzică. Oh.